Bună seara, sau nu, e zi. Am revenit cu un nou episod pe Binding of Isaac Afterbirth. Aseară am făcut cu un run cu Judas și acum am deblocat Blue Baby. Aș vrea să fac un run cu Blue Baby, dar vreau cu reroll pentru că n-am chef să... Îmi trebuie un item bun pentru win cu Blue Baby și e destul de greu să găsești din prima. Ăsta e one coin. Da. Nu e bun. Îmi trebuie ceva de damage sau de... tank. Nu știu exact. Asta e kills heal, nu mă ajută absolut deloc, e complet useless. Va trebui să înfrâng și sacul probabil, că am deblocat sacul și catedrala, mi se pare, aseară. Reroll enemy, nu e bun. Va dura ceva. Adică va fi un episod mai lung pentru că charge attack nu crește damage-ul și arăt și ca un monstru. Dar trebuie să găsim un item mai bun. 99 bombs nu este exact ce-mi doream. Va fi greu să găsesc un item bun cu reroll-uri. Curse of Unknown. Ups. Mai ales dacă fac chestii ca astea. Ăsta este Bouncing Tears, adică se lovește de perete și da, și se întâmplă. N-am nevoie. Ăsta poate fi bun, dar nu mă risc să fac un run. Îmi trebuie un Holy Light, un Holy Shield ăla nebun, să mă protejeze de vrăduitorii ăștia. Și trebuie să-l găsesc neapărat. Ia, să vedem ce este aici. Gura asta care nu-mi place mie. Stați, stai. Pac, și aici am o viață, nu. Îmi trebuie un item mai bun. Nu știu exact. V-am zis un Holy Shield sau un de ăla de face atacul maxim, nu mai știu cum se numește exact, dar știu cum arată. Ăsta Wild Shot nu e bun, adică e bun în unele situații, dar nu-mi trebuie. Doi de ăștia, băi. Să vedem dacă e secret room aici, vom face ranul ăsta. Deci exact aici, dacă e secret room, fac ranul. Doamne ajută. Ups, cred că am dat pe F din greșeală. Da, l-am făcut mic. Full screen. Nu, dăm restart. Continuăm cu restarturile până îmi pică ceva decent cu care să pot să fac run-ul și dacă nu o să-l fac chiar o să mă fac de râs. El nu-mi place. Rainbow Tears. Ia să vedem ce e aici. Văd, sper că îmi dă size down, mi se pare, nu? Da. Puțin lag, dar nu știu de ce. Că am rezolvat toate problemele aseară. Splash damage.
tot. Nu, ne trebuie ceva damage. Damage ca lumea. Nu tu, n-am nevoie de tine. Boomerang Tears. Nici de asta, what the fuck, deci nu ai teme proaste. Și dacă făceam un run singur, ai pickaxe. Poate fi un run nice cu ai pickaxe. Doar că nu prea știu eu să joc cu el. Și mai ales contra păianjenilor. Știu că am atacul full și shot speed full, da. Mai merită încercat. Adică oricum va fi un run fun, pentru că e greu să faci un run cu Blue Baby din prima. Emergency contact. The Devil, well, the Fortune. Bum. Ups. Am uitat că... M-a chemat un băiat la Counter-Strike. Oh, ce e asta? Benny Tears. Oh, nice. Nice, arată ca un run bun. Până acum. Cel puțin mie îmi place cum arată. Speed up. Da. Băi, prediction. Ce am eu în mine? F iar ups. Shift și tab. Și aici e? Băi, e o cameră. Oh! Dark Room. Aici am pică 3 vieți, nu-mi pică 3 vieți. Îmi pică niște full health și puberit. N-am știut niciodată ce face puberit. Un infestation tu ar fi. Așa, uitați ok acolo. Și vom sparge și roșii astea, pentru că de ce nu? Poate fi oricând o gaură în pământ, speed up. Nice. Și aici ne pică... Oh! Immoral Face. Friends. Ăsta știu că mă apără de bombe și de chestii care vin spre... Adică nu neapărat de bombe și... Oh, nice. Oh, nice! Ăsta este un item. Ăsta este un item bun, foarte bun. Nu se merită, n-am de ce.
Switch Faring-ul nu mai știu, adică parcă mai știu, dar am uitat să descoper toate secret room-urile și sunt un nab, nice. Cam greu cu IPK-ul ăsta, pentru că am range măricel și... Blue Baby. Deși pare foarte de necrezut, Blue Baby nu este chiar cel mai greu din joc. The Lost este, care dacă primește un, adică dacă primește un hit, pur și simplu moare. Deci dacă reușești să termin cu Blue Baby un run, mă rog, poți lua 9 lives, care e singurul lucru care se stachează pe Blue Baby. Și da, și Holy Shield-ul care te mai ajută. Dar n-am cheie. Nu mi-a picat nicio cheie, nu mai sunt sigur, de-aia am mers să mă uit pe aici. Peste totul și m-am ratat o cameră aici. Poate fi ceva aici. Sau aici. Sau aici. Sau aici. Sau aici. Sau aici. Nu, nu este nimic. Voi merge în jos în speranța în care voi găsi o cheie. Aici n-are cum să pice. Nimic. Băi, dar nu e nimic. Scuzați-mă, mici întreruperi de la prietenul meu. Dar continuăm cu ranul, care oricum îl voi face public. Pentru că, de ce nu pot să pun numai ce câștig. Pentru că ar fi aiurea, zice că sunt chiar cel mai prost jucător și că mi-e stat din prima și nu vreau să mint lumea, pentru că sunt la început și vreau să vă arăt cam toate ranurile pe care le fac. Am crezut că am fost în camera asta, de asta m-am dus gen în față, foarte în față. Dar am zis că, ok, nice. Știam că voi găsi pe undeva, să vedem acum ce ne pică din Laser Technology 2. Băi, e pretty good, având în vedere că am full atacul, doar că bomba aia mă va încurca, uitați, asta. V-ați prins voi oricum. Și mergem la un boss simplu și decent. Următorul room este unul acoperit de apă, observ.
m-a salvat chestia asta care se învârte în jurul meu, pentru că aș fi la multe hituri, am observat. M-a salvat de vreo 3 ori chestiuța aia. Dar nu mai contează, pentru că am scăpat cu viață. Și de asta mă bucur. Băi, arată ca un ram bun, dar nu știu dacă pot să-l bat și pe Isaac cu chestiile astea. Gen, dacă aș fi acum la Isaac, aș avea o șansă, pentru că am și multe vieți și atacul full, dar până atunci nu știu, pentru că nu sunt jucător bun și mai mult ca sigur o să primesc eu damage. Dar îmi place că sunt maxim în range și că... și tocmai de asta îmi place. Triple shot. Interesting, interesting. Merge, merge. Adică... uitați, chestia asta îmi trebuie, pentru că reduce viața boșilor cu 15%. Asta am aflat aseară. Nu cam frică să deschid chestia asta. Cine știe ce poate pica din ea. Dar... perfect. Niște muligăni de ăștia fraierei. O să fac următorul video, cred că o să fac grid modul, pentru că trebuie făcut și grid modul. Adică practic de ce nu? Pat. Să zicem că aici este chestia aia, da, următorul următorul mă rog, următorul etaj. Oh, un boss. Băi, hai că am murit. Nu știu cum să zic, The Lovers. Dă-mi 2 vieți, dar n-am nevoie de ele. Mergem pe aici, vedem că nu-i nimic, încercăm să spargem. Bam! Prediction. Încep să învăț, adică m-am uitat la foarte multe stream-uri până acum cu chestia asta și văd că am început să văd pe unde sunt chestiile și etc. Să intrăm aici și nu aici. Intrăm într-un... căutăm chestia aia, shop-ul, pentru că am destui bani și de ce nu să... și trebuie cheltuiți cum ar veni, nu? Exact, pe aici iar m-am mai întors ca un prost și... nice. Bine că n-am nevoie de vieți, adică îmi place atitudinea. Aici este Golden Room, cred că ăsta e singurul drum. Băi, dar nu înțeleg, pe unde? O ușă în sus, la asta nu m-am gândit. La ușa aia în sus nu m-am gândit. Nu poate să ne pice nimic aici. Nice. Oh, boss. Nice. Laserul pot să zic că este foarte bun și aici te mangur. Uitați, mi s-au deblocat și Angel Room-urile. Adică până acum nu le aveam. Arată ca un ram bun, doar că este cu reroll și nu prea îmi place mie să fac chestiile astea, dar având în vedere că este The Blue Baby și că nu prea știu să-i joc, e chiar ok, adică... oricum e distractiv ranul ăsta, văd că am multe chestii bune. Iar un prediction, băi, mă rog, ăsta n-a fost dat de mine. Practic a fost la bulan, cum s-ar spune. Adică nu cum s-ar spune, chiar a fost la bulan. Ups, aici o mică necalculare. Bum. Asta face bombe, nu. Nu, chiar n-are rost. Băi, ar merge să spargă asta. Sparge și pe voi, și pe voi. Dar... Immortal Friends. Fuck, nu merge. Auci. Mi-am dat seama ce greșeam. Am Immortal Friends. Aoleu, nu.
De ce sunt așa de slab? The moon. Bombs are key. Are key. Nu merge bine chestia asta aici. Pentru că face multe popuri de astea. Mă rog. Asta nu mai știu ce făcea, range și tears. Nice, mulțumesc. Asta, protect me from myself. Asta oare de damage? Că am văzut o chestie pe net și era... semăna cu cercul ăsta. Ori era alt cerc, că părea negru acela. Și dacă nimeream chestii cu el... primeai vieți negre, dar nu cred că vorbim de aceeași chestie. Camerele astea mici mă enervează cel mai rău. N-am ce să fac, trebuie să iau damage. Damage-ul l-am foarte bun, aș putea câștiga contra Isaac. Strength. Patru vieți negre, nu vreau, ok. Iar nu, pierd ranul ăsta, sigur. Chestia asta de stun. Deci, aș putea pierde câteva. Dar poate să fiți ceva mai bun de... Dați, vedeți? Holy shield. Fuck. Aș fi vrut din suflet să iau holy shield-ul ăla. Ce să fac? Dar boss rush-ul nu era așa de dificil. Dar holy shield-ul ăla era... Auci! De ce, Doamne, sunt așa de praf? Am luat o mulțime de free damage care nu trebuia luat. Mult prea mult free damage. Cel mai mult free damage.
Nu, chestia asta e prea bună. Chestia asta neagră rupe tot. Și acum mergem la... O viață, mulțumesc! Chiar aveam nevoie de viața ta. Oh, Black Heart! Nice! Nu, n-am ce să fac. Deci, practic, în această cameră infectă, n-ai ce să faci. N-ai cum să nu ții de menci. Mă rog, acum am fost eu prost și am avut un pic bular. Am fost puțin mult prea prost. Ce? What the fuck? Mă, deci din toată mapa are un view fix lângă mine ăștia, deci nu pot să înțeleg, eu ori am pierdut, guys. Oh my god, da, este chiar pierdut. Am pierdut, nu, da. Cam asta a fost încercarea de run. Băi, a fost un run drăguț, îmi pare rău că l-am pierdut acum. Îmi vine să plâng, nu plâng. Și cam asta a fost pe ziua de azi. Voi mai posta mâine. Și până mâine dați un like, un share, un subscribe ca de obicei, abonați cât mai mult, sper. Deocamdată sunt la început și se văd foarte mult greșelile de începător. Până atunci, până mâine încep să mai citesc și eu niște chestii, să văd ce mai fac itemele, pentru că încă nu le cunosc pe toate. Și voi posta cât pot eu de mult pentru abonați. Și voi explica ce fac unele iteme pe care eu le consideram că nu le știu și etc. În următorul episod cred că voi face runul, voi filma până îmi va ieși runul cu Blue Baby, să bat Isacul și apoi voi face un grid mod cu Azazel pentru că trebuie să deblochez caracterul ăla, Lilt. Și trebuie să bat grid modul cu Azazel. Mă rog, nu va fi foarte hard. În fine, până atunci, la revedere!